Doamnelor și domnilor, bună seara și bine v-am găsit la o nouă emisiune Alege Sănătatea. În această seară vom vorbi despre estetică, despre partea frumoasă, dar și despre sănătatea tenului, mai exact despre rutina de îngrijire a tenului. Pentru acest lucru am invitat-o, de fapt mă aflu aici invitată la doamna Felicia Pătrașcu, specialist estetică. Bună seara, doamna Felicia Pătrașcu. Bună și seara. Mulțumim pentru că ne-ați invitat aici la dumneavoastră la salon să ne spuneți cât mai multe lucruri frumoase și interesante despre cum să ne îngrijim tenul și cum să avem un aspect mai frumos al tenului. Bună seara și mă bucur foarte mult că ați acceptat invitația mea. Este o perioadă tocmai bună de a primi gazde, da, în cadrul cabinetului meu și mă bucur foarte mult că sunteți alături de mine. Mai ales acum că vine și sezonul rece, bănuiesc că mai mult trebuie să oferim atenție tenului nostru. Cum construim o rutină de îngrijire a tenului? În primul rând, de ce avem nevoie de o rutină? Inițial plecăm sau se pleacă de la premiza de ce să am o rutină dacă folosesc un demachiant și o cremă oarecare din supermarket. De ce am nevoie neapărat de o rutină dacă tenul meu arată impecabil și fără a avea această rutină? Trebuie să știm faptul că tenul nostru este expus la absolut tot ce se întâmplă zi de zi. De la soare, frig, tocmai am vorbit că suntem în sezonul rece, poluare, machiaj, stres, transpirație și așa mai departe. Inclusiv oboseală este cel care, sau tenul este cel care ne spune sau ne dă un semnal de alarmă. Prin urmare, tenul acționează ca o primă linie de apărare, da? Sau pielea acționează ca o primă linie de apărare împotriva factorilor externi nocivi. Păstrarea acestei bariere protective implică un proces de regenerare celulară extrem de complex. O rutină de îngrijire simplă și eficientă nu doar ne ajută pielea în înlesnirea protecției împotriva acestor factori externi, dar și ne menține sănătatea, în așa fel încât ea să își poată face mai departe treaba, să zic așa. Îngrijirea constantă a tenului va vorbi despre noi, la fel cum o fac sportul și alimentația corectă. Pe lângă argumentul cel mai important, cel al sănătății, trebuie să ținem cont, bineînțeles, și de factorul estetic. Procesul de turnover celular, care în medie are loc undeva, toată lumea știe lucrul ăsta, undeva la 28-30 de zile. Pe măsură ce înaintăm în vârstă sau cu fiecare decadă, acest proces de turnover celular scade foarte mult. Producția naturală, de asemenea, de colagen, colagenul este cel care menține suplețea și fermitatea pielii, scade și ea, iar gravitația ajunge să-și pună cuvântul. Toate acestea fac parte din ciclul natural al vieții, iar o rutină bine formulată nu ne va păstra forever young, însă va contribui la menținerea unui look sănătos, radiant și fresh. De ce avem nevoie de o rutină de îngrijire a tenului? Odată ce am decis că avem nevoie sau tenul nostru a început să aibă anumite probleme, trebuie să ținem foarte bine seama sau să ținem cont de aspectul, un aspect foarte important este că niciodată nu ne cunoaștem suficient de bine tenul sau dacă spunem lucrul ăsta, greșim. De ce? Pentru că tenul nostru trece periodic prin anumite etape, inclusiv din perioada copilăriei, da, copil fiind urmează adolescența, unde se petrec anumite tulburări, după care urmează, de exemplu, la femei urmează sarcina, unde și atunci tenul are de suferit, premenopauza, menopauza și așa mai departe. De asta spun că niciodată nu putem să spunem că ne cunoaștem suficient de bine tenul, el trecând prin aceste etape, uneori plecând de la aceste tipare al tenului normal, al tenului mixt, al tenului seboreic. Trebuie să știm că fiecare tip de ten are particularitățile lui și atunci trebuie ca această rutină rutina nu trebuie să fie standardizată, ci ea trebuie adaptată în funcție de condiția tenului. Da.
De la ce vârstă ar trebui să începem să avem o rutină de îngrijire? Nu există, adică nu dacă v-aș da o vârstă anume, nu v-aș răspunde corect la această întrebare. Ideea este următoarea, că în ultima perioadă, apropo de ce am spus mai devreme, pubertatea începe în cazul fetițelor undeva la 10, și în cazul băieților undeva la 10-12 ani. În ultimii ani vorbim tot mai mult despre o pubertate precoce. Ideal ar fi în rutina noastră sau rutina cumva să înceapă în jurul vârstei de 14-15 ani, când deja observăm primele semne ale copiilor care treptat devin adolescenți, și anume o hipersecreție mai mare de sebum, adică observăm pur și simplu la ei faptul că fața se îngrașă mai mult, apar deja coșulețele, acele comedoane închise, punctele negre, comedoanele deschise, punctele albe, acele comedoane deschise, și atunci primul pas, să zic așa, sau vârsta este undeva, așa cum am spus, în jurul vârstei de 14-15 ani, când treptat în rutină trebuie să adăugăm sau acest produs de curățare, da? Poate să fie o soluție micelară, un soap sau un gel de curățare, dar foarte important este să fie specific tipului de ten pe care îl are adolescentul. Iar în momentul în care vedem că apar aceste problemuțe de care am vorbit în prealabil, este obligatoriu în a avea un produs de curățare, un demachiant sau demachierea, curățarea să se facă dimineața și seara. Când trebuie să începem o rutină de skincare? Așa cum am spus, rutina efectiv de îngrijire a tenului poate să înceapă în jurul vârstei de 14-15 ani, cu produse speciale, cu produse ușoare, adaptate tipului de ten. Trebuie să ținem cont de faptul că rutina de îngrijire a tenului are 3, să zic așa, mari capitole, da? Și anume rutina de zi, rutina de seară și rutina săptămânală. În cazul, să zic, clienților care își fac sau care au ajuns la stadiul de a face un tratament dermatocosmetic odată la o lună și jumătate, maxim 2 luni de zile, lucrurile automat se simplifică. În momentul în care nu se face sau nu se fac, și deja vorbim aici de un ten cu probleme, da? De un ten hiperseboreic, un ten cu acne juvenilă, da? Sau cu acne vulgară, atunci lucrurile trebuie și rutina trebuie adică să o îmbogățim, da? De fiecare dată, și așa cum am spus, ea trebuie adaptată în funcție de condiția tenului, în funcție de anotimpuri, da? Pentru că în perioada caldă se folosesc un anumit sau anumite produse, iar în perioada rece deja adăugăm, așa cum ne schimbăm garderoba vestimentară, ne schimbăm și garderoba, să zic, a cremelor în general. Da. Care sunt pașii pentru o îngrijire zilnică? Plecăm de la acel prim capitol, și anume rutina de zi, este foarte importantă demachierea. Repet, demachierea se face dimineața, mai ales în cazul tenurilor grase, hiperseboreice, în cazul tenurilor acneice. De ce lucrul ăsta? Pentru că mă confrunt, dar de ce să mă machez? Bine, să mă machez sau să mă demachez seara dacă nu m-am machiat pe zi. Este exclus. Exact cum am spus la început, tenul nostru este practic protecția noastră, da, față de ceea ce se întâmplă, de la poluare, la acei factori externi nocivi de care am vorbit. Și atunci, plecând de la rutina de dimineață, și anume demachierea, curățarea feței, se face obligatoriu, da, indiferent de tipul de ten pe care îl avem,
dar în cazul unui ten normal sau unui ten mixt, fără probleme, da, putem trece peste acest pas. Obligatoriu însă în cazul tenului hiperseboreic cu acele probleme sau cu o acnee, este foarte importantă demachierea de dimineață, pentru că așa, să zic, îndepărtăm tot sebumul care s-a acumulat pe timpul nopții. Ulterior, începem cu aplicarea unei creme hidratante sau unei emulsii. Acum, la fel, în funcție de tipul de ten pe care îl avem, mă raportez aici și merg foarte mult pe partea tenurilor grase seboreice, este bine de aplicat o emulsie care are o concentrație sau o cantitate mai mare de apă și astfel la nivelul pielii se produce o hidratare minimă, dar nu să ne încarce foarte mult tenul. Mai ales că ulterior poate să urmeze și aplicarea unui fond de ten sau aplicarea unei creme cu factor de protecție. Atunci această emulsie, pe lângă hidratare, pe lângă echilibrare a secreției de sebum, ea ne sau poate fi folosită și ca bază de machiaj pentru ceea ce urmează a fi aplicat pe față. Și ulterior, bineînțeles, la această rutină de zi putem aplica fondul de ten sau, mai bine spus, da, cel mai bine ar fi aplicată crema cu factor de protecție, indiferent de sezonul în care ne aflăm, mai ales dacă mai vorbim și de pete hiperpigmentare, da, dacă se știe cu asta, atunci obligatoriu crema cu factor de protecție, da, se va aplica în fiecare zi, dar cu mențiunea că această cremă cu factor de protecție ea trebuie reaplicată la un interval de 2-3 ore în timpul zilei. Asta este rutina, să zic, rutina de dimineață. Deci, după cum am observat, sunt niște lucruri sau sunt niște minim 3 produse care nu ne ia mai mult de 10 minute, dar este foarte important în a fi efectuată. După care rutina de seară unde este un pic mai complexă. Trebuie să începem la fel cu demachiere. Demachierea va fi mult mai riguroasă, să zic, față de cea de dimineață. Poate fi folosit același produs pe care l-am folosit și de dimineață. Aici adăugăm din nou o cremă hidratantă. Poate să fie, de exemplu, în perioada asta rece, îmi place foarte mult să recomand pacientelor mele creme care fac parte din familia retinoizilor, cremă pe bază de retinol, care trebuie introdusă treptat în perioada aceasta, dar avem niște rezultate foarte bune. Cremele în general cu retinoizi pot fi folosite în perioada asta până în primăvară, după care se înlocuiesc cu alte creme care fac parte din garderoba de primăvară-vară. Da. Bun. Vorbeam de hidratarea feței, da? Deci urmează curățare, demachiere. Aici putem să adăugăm foarte bine și un produs sau o cremă hidratantă pentru conturile ochilor, pentru cearcăne și trebuie să ținem cont de hidratare. Hidratarea care, dacă în timpul dimineții, să zic, nu am pus foarte mare accent pe ea, în schimb, pe noapte, spun asta tuturor pacientelor care încalcă cabinet, care îmi vin în cabinet, hidratarea de noapte este cea mai importantă. Deci trebuie obligatoriu să o efectuăm și de asemenea trebuie să ținem cont de faptul că orice tip de ten are nevoie de hidratare. În general, spune, dar eu am tenul gras, de ce să folosesc o cremă hidratantă? Mai ales în perioada asta rece, unde orice tip de ten, inclusiv tenul gras, îmi spune, dar eu l-am gras, dar l-am și uscat în același timp. Nu există asta, există doar un ten gras care are zone deshidratate datorită faptului că nu s-a folosit o hidratare corespunzătoare și mai ales efectuându-se anterior anumite tratamente estetice sau dermatocosmetice, cum... înțeles. Care este ordinea corectă a pașilor în cadrul rutinei de îngrijire a tenului?
Așa cum am spus, este foarte important să ținem cont de demachiere, să se facă cu un produs corespunzător. De asta se găsesc și în farmacii și la noi cei care facem efectiv aceste tratamente. De exemplu, eu am un brand cu care lucrez, care lucrez de foarte mult timp, în care am încredere, în care am foarte multe game și trebuie să se facă cu un produs adaptat tipului de ten și particularitățile acestea, că pot să am un ten gras care are, de exemplu, un început de cuperoză și atunci nu trebuie să dau ceva foarte agresiv, pentru că ulterior mi se accentuează particularitatea lui și trebuie să țin cont exact de ceea ce vreau să... Și pacientul, în momentul în care începem, să zic, o schemă de tratament, să zic, și aceste tratamente dermatocosmetice, trebuie să țin cont de ceea ce vrea să obțin și care este prioritatea, da? Adică vreau întâi să reglez secreția de sebum, după care să trec la alte sau să trec la alte faze ale acestui tratament. Cum își dă seama fiecare persoană ce creme ar trebui să folosească în funcție de tenul pe care îl are? Ar trebui să vină la dumneavoastră la un control cosmetic sau cum poate să-și aleagă? Că este în general, atunci când se vine la un specialist, de fiecare dată când iau contact sau la primul contact al meu cu clientul sau pacientul, întotdeauna le fac și o consiliere dermatocosmetică, adică le spun ce tip de ten au, care sunt particularitățile acestuia și care ar fi protocolul de tratament care îl urmăm în cabinet și pe care îl urmăm acasă. Cel mai important lucru în elaborarea unei rutine de îngrijire a tenului este cunoașterea tipului de ten și asta poate fi efectuată doar de către un specialist. Asta este esențial și exact așa cum am spus, ea trebuie adaptată și tot timpul adaptată sau updatată, da? Nevoilor tenului și nu... De fiecare dată trebuie să mai adăugăm sau să mai scoatem anumite creme astfel încât să ajungem la un echilibru. La fel, cele care mi-au trecut pragul cabinetului, de multe ori mă sună și îmi zic, cunoscând lucrurile astea, îmi spun, să știi că gata, e timpul să trecem la alte, adică știu foarte bine ce au de făcut. Cele care vin prima dată sunt un pic sceptice sau mai vin și îmi spun, dar am o grămadă de creme, chiar nu din tot cumulul ăsta de creme, chiar nu mai am ce să folosesc și atunci le luăm pe fiecare pe rând, îi spun asta o mai folosim o perioadă de timp, asta o păstrăm dacă sunt în termen și așa mai departe, ne uităm, le păstrăm pentru sezonul următor sau pur și simplu renunțăm la ele și o luăm de la capăt. Așa cum îmi place mie să spun, frumusețea se învață și se educă. Ca în orice alt domeniu. Da. Care este rutina de îngrijire a tenului dimineața și seara? Așa cum am spus, da, este vorba despre demachiere, despre hidratare, folosirea, că acum este la modă și în trend acest cremă cu factor de protecție pe care toată lumea o recomandă și o folosesc, dar nici nu se, adică uneori, așa cum am spus, ea trebuie aplicată dimineața, da? Dar întotdeauna ca eficacitatea ei să fie maximă, ea trebuie reaplicată. Faptul că o aplicăm dimineața și noi ieșim, de exemplu, la prânz și este soare afară, nu ne mai avantajează deloc faptul că am stat acele ore cu ea pe față, n-am făcut altceva decât să încărcăm tenul, iar în momentul în care noi nu o mai reaplicăm și ne ducem, fie că intrăm în mașină și uneori și parbrizul reflectă razele solare sau acum în perioada asta de iarnă unde mergem la schi și la fel zăpada este uneori la fel de agresivă, să zic așa, ca și razele solare, pentru că razele solare reflectă zăpada și uneori ne putem arde chiar în timpul sezonului rece dacă nu ne protejăm cum trebuie. Sunt niște pași simpli, întotdeauna îmi place să le spun, dacă nu avem grijă
de tenul nostru dimineața și seara, în mod consecvent. De asemenea, spun că pentru frumusețe nu există zile libere, adică în fiecare zi trebuie să facem câtuși de puțin cu produse adaptate tipului nostru de ten, iar rezultatele nu au cum să nu apară. Ne vorbeați mai devreme despre rutina săptămânală. Acele măști sunt importante să le folosim sau nu? Și la cât timp? Da, exact cum am spus de rutina de săptămânală. Rutina săptămânală, mai ales în cazul persoanelor care nu merg regulat la tratamente dermatocosmetice, era o mare importanță datorită faptului că, în general, acele măscuțe pe care noi le aplicăm sau acele peeling-uri, ele conțin, sau ar trebui să conțină, că despre asta este vorba, ar trebui să conțină acizi, da? Alfa-hidroxiacizi, care sunt niște acizi mai ușori, care produc o exfoliere mai ușoară, de exemplu cum este acidul glicolic, acidul lactic, acidul mandelic, sunt niște acizi care nu produc o agresiune a tenului, ei exfoliază straturile superficiale, nici măcar, adică din straturile superficiale doar asupra stratului cornos acționează, sunt foarte blânde, dar însă avem nevoie săptămânal de ele pentru că prin eliminarea acestor straturi superficiale ale pielii, pur și simplu ne activează turnoverul epidermic, ne mai îndepărtează celulele moarte de la suprafață împreună cu cheratina care se acumulează și atunci și produsele noastre ulterior pe care le avem acasă, ele pătrund mai ușor și mai bine în piele. Deci această rutină săptămânală, ea în principiu ar trebui să conțină măscuțe care conțin acești acizi, alfa-hidroxi. Se mai întâmplă uneori să mai folosim și beta-hidroxi, însă acolo vorbim despre acidul salicilic care este mai puternic și uneori ne putem face mai mult rău decât bine. De asta ar trebui să se folosească acasă doar măscuțe care sunt permise pentru rutină sau pentru rutina de acasă și nu trebuie să deosebim un pic tratamentele pe care le facem acasă și tratamentele pe care le facem în cabinet. În acest sens, în urmă cu aproximativ un an, am tot gândit și m-am tot gândit cum să fac să vin în ajutorul pacientelor mele. Inițial, eu nefiind medic dermatolog, nu puteam să recomand tratamente, că nu este apanajul meu și atunci puteam să mai recomand anumite tratamente dermatocosmetice. Uneori ieșeau pe ușă și bineînțeles că veneau la următorul tratament și niciodată nu. Și atunci m-am gândit cum să abordez această situație. M-am gândit foarte mult timp și atunci am ajuns la concluzia că cel mai bine ar fi să-mi fac un magazin online. A fost și perioada pandemiei unde totul se făcea mai... Da? Și atunci am deschis și un magazin online cu brandul cu care eu lucrez, având acolo toate gamele. Și este mult mai simplu să recomand ceva și efectiv să iau crema și să o imunez pacientei, pentru că știu că astfel sigur va folosi produsul recomandat, iar faptul că vine la mine odată la o lună și un pic și am și o continuitate a tratamentelor acasă, rezultatele vor fi unele mult mai bune. Ce părere aveți despre acele măști naturale pe care ni le facem acasă, nu știu, din anumite produse? Știți că se tovărăsc. Poți să pui un pic de lapte, un pic de miere și să faci... Sunteți de acord cu ele sau nu prea? În principal nu. Acum nu pot să spun că și un adolescent să mai foloseam aceste lucruri care sunt la îndemâna oricui, dar așa cum am spus, sunt multe produse care uneori ne pot face mai mult rău. De exemplu, cum am mai întâlnit că folosesc suc de lămâie proaspăt și îl aplică pe față. Nu. Și vitamina C și cremele cu vitamina C în general sunt extraordinar de multe și pe piață, dar toți, să zic așa, în momentul în care alegem un produs, ne uităm, bineînțeles, și la preț, că de aici pleacă totul, dar trebuie să fim conștienți și de faptul că și vitamina C din anumite creme, de aici și costul mai ridicat sau mai scăzut al unora, ea este extrasă din anumite ingrediente și nu la îndemâna oricui.
altfel toată lumea ar face acasă, ne-am face și tratamente cosmetice acasă, nu știu, ne-am și tunde singur dacă am putea, nu știu, am face și medicina asta acum care în general este la îndemâna oricui și n-ar mai trebui să ajungem la medic, nu. Sunt de acord să zic în perioada, nu știu, la început, dar în momentul în care avem deja probleme cu tenul și au început deja să apară probleme, eu zic că cel mai bine ar fi să ne adresăm unui specialist. Ce sfaturi ne dați pentru îngrijirea tenului gras? Tenul gras, el are, în general, acum depinde. Dacă este doar ten gras, ten hiperseboreic, fără tendințe acneice, lucrurile sunt mai simple. În general, la aceste tipuri de ten, demachierea este foarte, foarte importantă dimineața și seara. În perioada caldă, uneori chiar și la prânz este recomandată, sau dacă mai avem și anumit, eu știu, avem un job care ne presupune, eu știu, să transpirăm mai mult, atunci demachierea trebuie să fie făcută chiar și de 3 ori pe zi. Tratamentele dermatocosmetice în cazul tenului hiperseboreic, pentru că el se îngrașă mai mult, uneori apar și acele comedoane care se închistează, care sub acțiunea factorilor externi sau factorilor interni, cum ar fi la femei în cazul ovulației, atunci ele se suprainfectează și de la un ten seboreic sau la un ten gras putem ajunge la un ten cu tendință acneică foarte ușor. Deci demachierea este foarte importantă, folosirea produselor corecte și consecvente, pentru că pe lângă aplicare și folosire și consecvența este foarte importantă. Exfolierea tenului, așa cum am spus, mai ales în cadrul tenului seboreic, are un rol esențial, exfolierea săptămânală și, bineînțeles, recomand întotdeauna, în cazul acestor tenuri, tratamentele de curățare, tratamentele dermatocosmetice, o dată la o lună de zile. De ce este necesar un tratament dermatocosmetic profesional lunar? Pentru ca tenul nostru să arate impecabil și să fie sănătos, nu trebuie să treacă în general mai mult de o lună de zile de la tratamentul dermatocosmetic. Dacă tenul are probleme deosebite și are nevoie de îngrijiri de întreținere care se vor adapta și ele în funcție de condiția tenului și particularitățile acestuia, de vârsta persoanei, de anotimp și de tolerabilitatea la anumite produse, este suficient un tratament facial pe lună. De ce este însă atât de important să venim lunar la un tratament dermatocosmetic? Primul motiv este dat de beneficiile curățării porilor prin extracții, urmat ulterior de beneficiile exfolierii pe care le-am discutat anterior. Este foarte important să nu încercăm să curățăm punctele negre, punctele de grăsime sau coșurile, nu vom reuși altfel decât să traumatizăm pielea. Și de asemenea nu vom reuși să realizăm o exfoliere sau o curățare completă a porilor, ceea ce va duce ulterior la apariția inflamațiilor locale sau chiar asupra infecțiilor. Exfolierile au și ele mai multe efecte la rândul lor, curăță în continuare, stimulează regenerarea acel turnover epidermic de care am vorbit și cresc permeabilitatea pielii. Astfel și toate produsele ulterior vor pătrunde mai ușor în piele. Doamnelor și domnilor, aici se încheie emisiunea noastră. Vă reamintesc că am avut-o aici lângă mine pe doamna Felicia Pătrașcu, specialist estetică. Ne-a dat foarte multe sfaturi utile pentru a avea un ten sănătos și îngrijit. Vreau să-i mulțumesc pe această cale că ne-a fost alături și că și-a rupt din timpul dumneaei câteva minute să ne dea multe sfaturi pe acest subiect. Vă mai așteptăm și cu altă ocazie să ne mai povestiți cât mai multe despre acest lucru. Și cu mare drag de fiecare dată, și să nu uităm că frumusețea este o stare, dincolo de toate, frumusețea este o stare de bine. Asta le spun și pacientelor mele, că oricât am fi de supărate, de stresate, de obosite, să nu uităm să ne facem timp și pentru noi, și timpul acela pentru noi uneori este exact acea rutină de îngrijire de 5-10 minute pe care o facem dimineața și seara. Mulțumesc frumos și eu! Vreau să vă mulțumesc și celor de acasă, celor care ne-ați urmărit în această seară. Până data viitoare, alegeți sănătatea!
La revedere!